suntem la un nou episod din Neseid. Alături de mine este Andrei. Mai spart. Da. Ce tata dacă e. Ultimul pistol mi-a dat și epic. Nu știu ce epic e. La Vai de pistolul capul ăsta pink. Da. Hai că-i Să dăm. dau cu microfonul. Hai că dau cu microfonul. Ia uite-l pe ăla cu macetă. Bă, mamă, frumoasă e maceta aia. Maceta aia se pare că ți-o dă ori la... Wolf ori la Cuțit ăla. gold ăla. Bă, tricoul ăsta mi-a la Spider DLC ăsta. Da, știu că l-am mai văzut. Deci, Alex, ăla... Nu știu ce are. Dar noi... Bun. Ce, pe mine o sunt destul de clar. Alo. Nu Hai, știu ce direct cu play shotgun, facem aici. Direct cu shotgun în față. Ca de obicei. Hello. Avem și armură frumos. Bă, mi se pare că am mai dat de squid ăsta în meci, dar nu știu aici. Arda. Hai că da. Turchie s-a mâncat. Alex o crezut că poate să-mi fure căcatul ăsta de... Turchie s-a se cheamă mâncat. Turc? Da. Avem și camera, bun. Arda microfonul armă. Da, am mâncat și microfonul tău. Băgați-ai... Da, mă, deci... nu știu. Să mor dacă mă auzi și să... Auzi că uite. Ne. Microfonul armă. Da, numai up. microfon. Numai microfon ai tu, bă. Și ceva mai bine stau cu ăsta jos. Bă, ți-a acceptat ăla la mână dar că... cerea. Nu cred, că nu. Arda IT. Să-l căutăm pe ăsta. Bă, a băut... mi se pare că a băut Nina aici. Am auzit aici sunet sus. Alex a văd început cine să mai tragă random în mine. Alex a început să tragă în mine random. Oh, ține Nina și Jujang Blood. Da, cu aia e Nina, ok. Primul Și cu pas. Alex, și cu Alex a început random să fie în mine. Hai, futu-vă în gură, veniți încă. Hai. Hai copiii mei, hai. Băi, în mijloc ăsta și nici nu am cum să ajung la fuse, asta e faza nașpa. O băut sânge, deci sigur te omoară dacă îți dă acum. Hai treaba, acum te omoară, că-ți duc. Ba nu. Am prins cu camera. Iese acum din vent, fii atent. Da, e prost ăsta. Nu știi să iasă din ventul ca lumea. Deci Nina. Hai să o omorăm direct. Deci Nina. Nah, you drank blood. Nina just drank blood. God, you transformed in Nah, front of Nina, you drank blood. It's fucking Alex, why are you trying to... Nina, trust me. Don't shoot me. Lisa, it's on me. Let's escape, guys. Easy win. Poate să-l și pe ăsta. Random. Nu știu. Hai să votăm așa. Da, ca să fie sigur. Ia uite că e. Bă, deci am avut noroc. Am dat bine. Ok. Da, bă, ce bine că am zis să-l votăm și pe ăsta random. Da. Dacă nu-l Da. votam, pierdeam. Primul mi-ai jucat bine, ok. Da, s-a terminat în 5 minute, în 5 Fost minute. un meci corect. Siphon game. Acum ajungem și noi în level 31. Ce atent, când dau pe... Pot să iau un păr care... Când dau pe unul pe jos îmi dă 25 Hai că dăm viață. cu următorul meci. Și acum intrăm și în următorul meci. S-ar putea să fie și ăștia high level. Bă, dar cu percurile astea tot nu prea le înțeleg, că sunt cam toate bune dacă e să le luăm așa.
Infected să picăm și noi, ar fi destul de ok. Să știi. Da. Eu am pus un păr care pot să alerg mai repede când am fuse-ul. Ia să vedem acum. Iar am dat de speed, mă. Izo, ăsta 7. Iar am dat de speed. Am dat de din aud. Quant? Lisa... Level 73. Tot inocent. Oh, doamne. Meciul următor Ăla, sperăm să fie infected. Hey, what's up, man? Da. Ceva mai M-am picat eu aseară, de frate la Like, this is my Da, deci m-am jucat cu Andrei și aseară, deci m-am jucat ceva ce joc și de-aia am zis să și filmez să fac content din el. Sper să fie cât ok. Am găsit Mount Tracker, ca de obicei. Sunt obișnuit deja. Mapa asta e puțin cam nașpa. O să zic că nu prea se vede așa rău pistolul ăsta pink. Dar nu prea văd ce ar fi așa epic la el, adică nu știu. E gen un metal de la pink, așa nu știu cum să zic. Știi? Ciudat. Metallic pink, nu știu. Oricum. Am numai un torch. Păi eu am numai o cameră, să știi, și armura. Eu am torch și un tracker ăsta handicapat. 40 seconds, go. 45. Ăștia au băut deja. M-au spart și astea, de spart e ok, că, da, au astea deja. Ok, mamă, s-a transformat unul lângă mine, ok, ok. Fugi. Ce repede mă mișc acum cu... Și cu cuțitul și cu ăsta când îl am. Bă, tu ai percul ăla bun care te lasă să mergi cu cuțitul, eu oricum merg cu cuțitul non-stop. Bă, ce repede Păi, s-a bă, da. pus fuse-ul, e ca lumea rău. Dar știi că eu mi-am pus acum un păr care alerg mai repede când am fuse-uri. Da? Când am un fuse la mine. Când am un fuse la mine, fug mai repede. A, uite monstru, gata, știu cine e. Ai și direct pe ușă. Ai și Cine? direct după ușă. Cine? Nu știu unde s-a dus, dar trebuie să fie prin zonă. Salut! Might be Lisa, she just came out as a monster. Be careful for Lisa, I will track her. Stai niște engleză pe la colțul gurii. Skedaddle out of that. Lisa, why are you hiding? Go do I'm something. not hiding. I'm trying to get ammo. Ok. I found Inspector. Vezi că ai niște engleză pe la colțul gurii, mă. Da, mă. Vezi că ai puțină engleză pe la colțul gurii. Stai cu minte, frate meu. Vorbim în român, dar nu mă lua pe mine cu asta. Da. Uite shotgun, dar nici n-am văzut, nici ăștia, ok. Parcă Da, am vezi că găsit nu știu de shotgun. acum Lisa asta. Par trebui Păi, să la fie... shotgun. Da, eu am luat. Lasă-mă pe mine, urcă-te pe ăsta să-l iau. Saying where you at, bro? Vină la loot inspection kit. Hey, let's group up so I can use this. And scanning for traces of infection. Lisa infected, Lisa infected. I think Moon. it's Lisa and Chang. Eu știam. Bro, Shang is not here. Shang is not here. Shoot Lisa, man. I got Lisa. I got her on camera. Alex, shoot Lisa. Bro, Shang is. I shot him. Alex didn't shoot Lisa. I did though. I literally downed Am dat jos pe altul, te drac. I downed him. Hai escape aici. O fi Rachel. Let's go. Hai, stricăm meciul, stricăm meciul. Hai, Hai, da unde nu- e escape? Stai că nici eu nu știu. Da, nu e stricat meciul, aia e, dăm escape. Dacă e cineva, aia e. Bun. Ba, am jucat bine, rău. Al doilea meci. I Ai doar la al doilea meci. man, you didn't shoot him. It was so no, I clear. did though. Iar am Da, câștigat but în after a doua some rundă. time. I did shoot him though. Right. Na, nu mai vorbește asta. Bun, următorul meci. Bun, în sfârșit infected. Am pornit și noi cum trebuie. Bună dimineața, viața mea, te aștept la o cafea. Frumos așa. Cu Spider. Bun. Da, Am deci ales dacă e pe prietenul Spider, meu dacă că- e Spider ești tu.
Dacă e Spider, ești tu sau Lisa sau... Nu te-am sau ales vă pe votez tine. pe toți. Nu te cred, nu te-am ales pe tine. Da, știu. My back. Bă, cum nu te-am votat mă pe tine asta? Te-am ales, că am dat pe... Era să plec fără să iau shotgun-ul acesta frumos și el. Mamă, vreau sucat să te tata. aleg pe tine, pe bune. Nu știu cum. Mănânci căcat. Mănânci căcat. Uite, ne jucăm cu Snoop Cat, ei. Nu ne jucăm cu Snoop Dogg, noi ne jucăm cu Snoop Cat. Da. Walmart Edition. Și-a luat și skin de Liza, dacă știi ce zic. Aolo. Al meu... Bă, Lisa, Nu s-a băut Snoop sânge Cat. deloc. Bă, vezi că Snoop Cat, vezi că are antidotul, așa, l-o tras pe dreapta. Ok. Nu a băut deloc sânge. S-a transformat. Dacă Spider ești tu, du-te dracu. Unul-i decoy, unul-i... Stay calm. Acum... Bă, ce mișto am făcut de tine. Nu ești tu, nu ești tu. Pot să joc cu mine. Unde? Poate sunt eu. No, că te jucai cu Spider-ul dacă era și tu, fraiere. Că vrei să vezi cum e Spider-ul. Mamă, tristez. Fucking bitches infested bears. O ieșit Snoop Cat pe lângă mine. Nu, doar unul a murit, ok. Caesar. Bă, Snoop Cat m-a ajutat să vorbească Snoop Cat. Să fie interesant dacă... Shotgun la tine, shotgun. Discover you're gonna get shoot. Vezi că ăștia distrug, bă. Ce vrei, frate, să fac? Chang and Hans. Chang and Hans. Why I am? Because Rachel and Alex will be here. Scanner. They can change. It doesn't matter anything. Self-report. Why should me, man? Okay. You were self-reporting. You were self-reporting. Ăsta e prost, mă, Mi-a furat shotgun-ul! Okay. You just stole his shotgun, okay, nice. Ăștia-s proști. Change is good change. Mamă, ok. Ți-am dat mut. Eliza, că mă caga prostule! You didn't even O scan zis și Alex că Elisa, tu ești prost! Dar ce vrei, frate, să fac? Elisa cu Rachel, mă, Elisa cu Let's Rachel. escape, guys. Da, escape. Ce escape, mă, că era... E ăștia doi de-ai treacă cu strugoți. If you were guys now, you're there. Mamă, ce focul ăsta, IQ play. Nu te cred, mamă, bă, ce meci ca lumea. Bro, what are you doing? Snoop Cat ăla e handicaparul. Bă, da, am câștigat sau nu am câștigat, că am dat escape. Dar ce ai jucat? Cu ce ai jucat? Infected. Ai câștigat, dar ce ai jucat? Experimentul sau Yeti-ul? Nu știu, bă, am dat pe Spider, dar nu s-a pus, nu știu ce s-a întâmplat. Deci s-au pus Yeti-ul, mi se pare. Cam atât a fost și cu acest meci. Sperăm că v-a Mai bag un băi de dracu. Vă vedem data Chiar așa viitoare. de scurt. Sperăm să Îl faci chiar așa de scurt. primim susținere. Dacă vreți să jucați cu noi, o să vă las Discord-ul în descriere să facem private match. O să facem, desigur, episodul următor. Și salutare!